În categoria tratamentelor laser ablative, adică acele tratamente care înlătură o parte din stratul superficial al pielii, sunt micropeeling-urile laser, laserul fracționat, profractional, și resurfacing-ul laser, care este un peeling profund, denumit și contur. Tratamentele Micro-Laser Peel, tratamentul laser fracționat profractional, precum și laser resurfacing-ul contur, se realizează cu un laser erbium IAG de pe platforma Cyton Joule, laser care are rezultate la fel de bune ca laserele cu dioxid de carbon, însă cu timp de recuperare mult mai scurt. Am făcut un tratament, un micropeeling laser, care auzisem de el de pe internet, însă nu eram sigură că va da rezultate chiar atât de bune. Micropeeling-ul laser este una dintre cele mai populare metode de rejuvenare și constă în îndepărtarea stratului superficial între 10 și 50 de microni într-o singură ședință, punând în evidență straturile de celule din profunzime mult mai tinere și este o procedură care se interpune între microdermabraziune și peelingul profund. Există mai multe procedee de înlăturare a straturilor superficiale ale pielii care pun în evidență stratul imediat următor de celule tinere, cum ar fi peelingurile chimice, microdermabraziunea, care este un peeling mecanic superficial, și alte metode de a realiza acest peeling, însă peelingul laser, acest micropeeling laser, este o metodă care este mult mai exactă, în sensul că aceste lasere ne permit să lucrăm la o adâncime exactă la nivelul pielii, care se stabilește în funcție de ceea ce urmărim și în funcție de timpul de recuperare a pacientului. Dacă intrăm până la 20 de microni, de exemplu, obținem o întinerire evidentă a feței pentru o perioadă nu definitivă, de aproximativ 6 luni. Dacă intrăm la 50 de microni, rezultatele sunt mai bune, dar și efectele post-intervenție mai importante, adică orice fel de intervenție laser înseamnă încălzirea pielii. E ca o arsură foarte ușoară, dar orice intervenție, imediat după, în câteva ore, apare un eritem, o roșeață pe locul de aplicare, în general pe față, eritem care persistă în cel mai bun caz 3-4 zile, sunt aceste micropeeling-uri superficiale. La 16-17 ani au început să-mi apare foarte multe coșuri din cauza tenului foarte gras. Am început să mi le și strâng foarte, foarte tare, că nu le mai suportam. Mi s-au format așa gropițele și n-am mai putut scăpa, din păcate, de ele. Și, într-adevăr, m-au deranjat foarte tare, pentru că, pur și simplu, parcă mi-era rușine să mă uit la cineva așa. Tot timpul îmi feream privirea și fața, că aveam impresia că zice, vai, ce față urâtă ai. Mi-au făcut un tratament cu microlaser și foarte, foarte bine. Deci, după primul tratament, toată lumea mi-a spus că e o schimbare extraordinară. Indicațiile principale ale acestui tratament sunt îmbunătățirea texturii pielii, îmbunătățirea ridurilor superficiale și medii, tratarea leziunilor pigmentare, precum și tratamentul unor leziuni dermatologice superficiale. Adâncimea micropeelingului se stabilește în funcție de efectul clinic urmărit, dar și de perioada de recuperare pe care o are la dispoziție pacientul. Cu cât adâncimea micropeelingului este mai mare, cu atât efectul clinic este mai pronunțat și este necesar un număr mai mic de ședințe, însă perioada de recuperare este mai lungă. După tratamentul cu micropeeling laser, mă simt foarte mulțumită de mine, deci pur și simplu nu mi-e rușine să ridic capul sau să mă uit la cineva. Într-un cuvânt, sunt foarte fericită. Înainte de tratament, se realizează un consult de specialitate pentru a stabili indicația și adâncimea de tratament. Procedura se realizează în anestezie locală prin aplicarea înainte cu o oră a unei creme anestezice ce va asigura confortul pacientului.
Spre deosebire de celelalte metode de peeling, spre exemplu peelingul chimic, micropeelingul laser este o metodă prin care adâncimea tratamentului este stabilită cu exactitate și în plus se pot efectua tratamente cu adâncimi variabile în diferite zone ale feței în funcție de necesități. M-a întrebat ce vârstă aveți și zic 50 de ani, zice nu se poate, zice cum ați spus, n-am înțeles, 30, zic nu, zic l-am spus 50 și zice nu pot să vă cred, nu se poate, imposibil. Zic, vrei să vă arăt buletinul? Zic, credeți că eu vreau să mă fac mai bătrână de cum sunt? Nici o femeie nu vrea să spună mai mulți ani, nu, eventual mai puțin. Și nu-i venea să creadă, a rămas uimită. Durata tratamentului este de 15 minute pentru regiunea feței. Acest tratament se poate aplica și la nivelul altor regiuni. Recuperarea după tratament este rapidă, iar roșația dispare în 2-3 zile în funcție de adâncimea la care se realizează micropeelingul. De obicei, un sfârșit de săptămână fiind suficient pentru refacerea completă. Este o procedură care se poate combina cu mare succes și cu rezultate mult mai bune cu alte terapii laser, de exemplu, laserul fracționat de rejuvenare ProFractional sau cu terapii din zona minim-invazivă a medicinei estetice, cum ar fi botoxul, acidul hialuronic sau cu intervenții chirurgicale majore. Tehnologia fracționată de rejuvenare laser a pătruns cu foarte mare repeziciune în acest domeniu al medicinei estetice. De ce? Pentru că se obțin efecte clinice foarte bune și timpul de recuperare este foarte scurt, ceea ce întâmpină dorințele pacienților. Tratamentul fracționat înseamnă crearea de microorificii în piele, între care se interpun zone de țesut neafectat. Vindecarea lor se realizează prin producție de colagen, ceea ce duce la o îmbunătățire a texturii și tonicității pielii. Indicația laserului profracțional XC este pentru tratarea ridurilor superficiale și medii și îmbunătățirea ridurilor profunde, îmbunătățirea tonusului și texturii pielii cu reducerea porilor, în tratamentul leziunilor pigmentare, a leziunilor superficiale ale pielii, precum și în tratamentul cicatricilor post-traumatice, post-chirurgicale și post-acnee, vergeturi. Zonele tratate sunt fața, gâtul, decolteul, precum și altele. Este necesară o anestezie locală prin aplicarea unei creme care se menține pe piele aproximativ o oră. Durata tratamentului este în medie de 15 minute, iar timpul de recuperare este în funcție de profunzimea acestuia și durează în medie 2 până la 3 zile. ProFractional se poate combina cu succes cu micropeelingul laser, realizând o rejuvenare a pielii atât în stratul superficial prin micropeeling, cât și în straturile profunde prin metoda fracționată, stimulând sinteza de colagen pe termen lung. Numărul de ședințe este stabilit în funcție de indicația medicală și de efectul clinic urmărit. Devine mai catifelată, mai luminoasă, mai fină, mai tânără, vizibil, mult mai tânără. Și chiar și privirea pot să spun că parcă arată altfel. Nu merită nimic în lume să nu-ți dai ție însuși un pic de importanță, să fii și tu, măcar din punctul ăsta de vedere, pe primul loc. E familia, copiii, o femeie așa se sacrifică. Laser resurfacing-ul este un peeling profund de peste 50 de microni și poate ajunge la 300-400 de microni. Indicațiile acestui tratament sunt semnele de îmbătrânire accentuate, cum ar fi ridurile medii și profunde, laxitatea tegumentară, precum și diferitele leziuni ale pielii apărute în procesul de îmbătrânire. De asemenea, se pot trata unele afecțiuni dermatologice superficiale, cum ar fi anumite forme de nevi, veruci, depozite de grăsime pe ploapea superioară, dar și alte tipuri de leziuni superficiale ale pielii, precum și cicatrici atrofice post-acnee sau post-varicelă. Păi, înainte de tratament, arătam oribil. Nu mă uitam în oglindă. De multe ori zicea fiica mea că ai ceva pe față. Zicea, păi tu nu te uiți în oglindă. Nu mă uit. De ce? Pentru că arăt foarte rău și nu mă uit în oglindă. Nici cu fond de ten nu puteam să folosesc, fiindcă intra în gropi și mă uitam în oglindă, mai ales în alte oglindi decât cea din baie, care venea să le sparg. Oglinda din baie nu mi-a arătat ridurile arătate cum erau. Toate aceste tratamente se realizează după un diagnostic dermatologic prealabil.
Fiind un tratament mai invaziv, se realizează în anestezie locoregională, combinată cu sedarea pacientului sau în anestezie generală. Durata este de aproximativ o oră și recuperarea variază între 1 și 2 săptămâni, timp în care persistă o roșeață a zonei tratate. Rezultatele acestui tratament sunt spectaculoase și de cele mai multe ori este necesar doar un singur tratament, ceea ce duce la o reducere excepțională a semnelor de îmbătrânire, pacienții câștigând aparent 5-10 ani în vârstă. Dacă eu știam de asemenea tratament, cred că de la 40 de ani nu m-aș fi lăsat să ajung așa ridată și nici acum nu este foarte târziu, măcar ultimii ani de viață să fiu mulțumită de mine. Foarte bune rezultate se obțin pe ridurile din jurul gurii și în zona pleoapelor, realizându-se o adevărată blefaroplastie laser. Tratamentul la nivelul feței se poate asocia cu tratamentul la nivelul gâtului. Recomandările post-tratament sunt cele comune pentru toate terapiile laser, cu precizarea că perioada de protecție solară este mult mai mare. Cel mai fericit a fost soțul meu. Așa de mult s-a bucurat, niciodată nu mi-a spus că ce ridată ești, niciodată nu s-a gândit că super. Chiar dacă trebuie să stau în casă, să nu ies câteva zile, o săptămână, aș face. Pentru frumusețe aș face orice.